ascultă-mă, dacă nu am dragoste, eu nu o să mai pot crea. Eu dacă nu creez, eu n-am să mai pot juca. Eu am cu adevărată nevoie de motanel. Lasă-mi mie. N-aveți nevoie, eu am copii, copiii au nevoie de un tată, asta e nevoie. Of, dar nici tu nu iubești. Ba da, îl iubesc. Și el mă iubește. Pe mine nu mă iubește. Nu mă iubește. Și nu aveți nevoie de el. De ce s-a însurat cu tine? Pentru că și el și-a dorit o familie, și el și-a dorit copii, o soție. Alo? E el. Da, motanel? Da, despre tine vorbeam. Da, e aici. Normal că e aici. Cabinera mea e mereu cu mine când mă îmbrac. Întrebai, doar întrebai. Pe diseară. A întrebat de tine. Te iubește. Dacă ai fi auzit cu ce ton a întrebat. Of, te iubește. Dar tu cum îl poți iubi știind de povestea lui cu mine? Oh, știu că e doar o poveste. Nu înțelegeți, motanel ar putea fi înconjurat de 1000 de femei. Tot numai pe mine m-ar iubi, tot pe mine m-ar alege. Te-ar alege, chiar te-ar alege. Nu știu de ce, dar te-ar alege. Dar tu nu înțeleg cum poți avea ta încredere în tine. Tu ești doar o cabinieră, nu ai nimic special. Ce ai tu special? Oh, nu. În tot ce e în jur, în tot puteți găsi ceva special. Tot. Vezi, asta e. Felul tău de a fi, tu în tot găsești ceva minunat. În orice prostie, stupidă, insignifiant de prostească. Ascunde ceva haios pentru tine. Oh, cred că asta i-a plăcut și lui motanel la tine. Pe tine, motanel, chiar te iubește. Iar pe mine nu mă iubește. Adevărul este că nici eu nu-l iubesc. Nu-l iubesc. Of. Dar nu iubesc pe nimeni. Asta e chiar trist, pentru că într-un sfert de oră trebuie să fiți pe scenă și să-l iubiți nebunește pe Proteus. Haideți! O să joc. Eu sunt o actriță nefericită care trebuie să joace o femeie împlinită, plină de dragoste, înconjurată de fericire, dar cu sau fără motanel, tot o să joc. M-am dus pe scenă, o să joc. O să joace. Chiar o să joace. Bine măcar că și-a deschis ochii. Sunt sigură că într-o zi o să-și găsească dragostea adevărată. O să aibă o familie, copii. Dacă tot a descoperit că asta e fericirea. Oricum o fi, adevărul e că e o actriță minunată.